уже был у нас. У него судьба была такая. Помню, как сейчас, наш 10-й класс закружила вьюга фронтовая. Фронтовой самбат у лесных дорог был прокурен и убит тоскою. Но сказал солдат, что лежал без ног: мы с тобой, сестра, еще станцуем. Мы с тобой, сестра, еще станцуем. Голос дрогнул, закачался зыка. Улыбнулась всем: это я для вас. А слеза катилась на улыбку. Жить и без него, пока влетал.
раскалена от огня. Лупят зенитки три ночи, три дня. А в гимнастерке на снимке ты обнимаешь меня. Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном. Pământul negru s-a roșit de sângele acelor luptători care în grea încăierare au căzut. Dar totuși sunt învingători. Bună ziua, dragi cahuleni! Bună ziua, stimați oaspeți ai orașului Cahul! Война жесточе нету слова. Война страшнее нету слова. И на устах у всех иного уже не может быть и нет. Добрый день, дорогие кагульчане. Нам сегодня выпала большая честь вести этот праздничный концерт. Исполнился 69-й год с того дня, когда на нашу землю пришла радость победы. În acest an, în această zi, comemorăm 69 de ani de la încheierea celui de-al doilea război mondial. Una dintre cele mai mari tragedii ale omenirii. В этот день были слезы на глазах, сердца сжимались от горечи и утрат. Но он был светлым, ибо этот день надежды и веру в силу народа, способную возродить разоренные города и села, начать новую жизнь. Noua mai, ziua care au așteptat-o mamele și soțiile celor aflați în iadul luptelor sângeroase. Ziua dorită și visată de copii, de tineri și de bătrâni.
Această zi a venit și a adus cu ea lacrimi de bucurie și multă speranță. Сколько лет минуло с той огненной поры, но нам доверена память, нам надо ее хранить. Помнить значит жить, жить так, чтобы смотреть в глаза ветеранам, которые подарили нам эту весну и этот цветущий май. Astăzi, alături de noi sunt oamenii care au îndurat calvarul acelui strașnic război. Ne închinăm pentru jertfa lor în numele patriei și făgăduim că în pofida timpului ce își urmează cursul său firesc, nu vom da uitării durerea și suferința acelor ani. Сегодняшний концерт мы посвящаем ветеранам и всем, кому дорог праздник победы. В нем принимают участие лауреаты конкурса песни «Вера, надежда, любовь» Виктория 69. Версурile și melodiile pline de o lumină incredibilă, de o căldură sufletească aparte, i-au mângâiat în anii de război și pe cei de acasă și pe cei de pe front. Astăzi ne vor aminti acele cântece tinerele talente ale Cahulului. În scenă se invită Popov Carolina, care va interpreta cântecul Codrii mei.
сцену приглашается Мираль Илдерим с песней «Катюша». Și uitarea. Avut au soartă nemiloasă, din cuibul părintesc în foc. Ei nu și-au mângâiat mireasa, n-au fost la nuntă, nici la joc. S-au dus pe rând în altă lume și fără ei acum e trist. Ei printre lacrimi nu vor spune că au pătimit precum un Crist. A fost război, cu jertve și cu glorie. Avem acum părinți, avem istorie. Eu fruntea mea aplec cu pietate în fața lor și în amintirea acestei soarte. Ai dat război, ai dat și foame și mulțimea nu credea în tine, Doamne. Ai dat un semn ca lumea să înțeleagă că Tu ești Domn și poți crea, ori să distrugi
o lume întreagă a fost război, iar după el și foame. Ce mulți s-au stins din viață oameni, dar fără tine, Doamne. На сцену приглашается Анастасия Лыжина с песней «Тучи в голубом». Приглашается корецкая Арина со стихом «Кукла». Много нынче в памяти потухло, но живет безделица, пустяк, девочкой потерянная кукла на железных скрещенных путях. Над платформой пар от паровозов низко плыл, в равнину уходя. Теплый дождь шушукался в березках, но никто не замечал дождя. Эшелоны шли тогда к востоку, молча шли, без света и воды, полной и внезапной, и жестокой, горькой человеческой беды. Девочка кричала и просила, и рвалась из материнских рук. Показалась ей такой красивой и желанной эта кукла вдруг. Но никто
зеленый подал ей игрушки. И толпа к посадке торопясь, куклу затоптала у теплушки жидкую струящуюся грязь. Маленькая смерти не поверит, и разлуки не поймет она. Так хоть этой грохотной потери дотянулась до нее война. Некуда от странной мысли деться. Это не игрушка, не пустяк. Это может быть обломок детства на железных скрещенных путях. În scenă se invită Ciuvalski Anna, care va interpreta cântecul Aganioc. На позиции девушка провожала бойца. Yeah.
Dragilor! Chuk-chuk-chuk-chuk cu cerenul e chidara zila i sa chuze pametru Ranșa, chuk-chuk-chuk a cera lupila No a teper zapita ne mogu Ranșa, chuk-chuk-chuk a cera lupila No a teper zapita ne mogu Pero zima nasta, a ne teleto Sa tu direu, ja vizu na svetu A mne, da-da-da-da-da, mu malčanaki E vzipjame ručiki, da nočiki za to A mne, da-da-da-da-da Давай, Sibira, Sibira, Sibir, to je ruska zemlja. A grisa, da za čupičik, kučera mi je hidar zva, sa ta čupičik pa vetru. A grisa, da je za kur i misisinski. Ai chuk-chuk kuchera bambi, e kidara zemba, sada chuk-chuk pa vetru. На сцену приглашается Михаил Царуш с песней «Березовые сны». Земля снегов Лебединых облаков, земля березовых закатов, с печалью нежной смотрят на меня России синие глаза. Земля моя, я сын твоих берез, я землю русскую от недругов сберег. Я отдал все, что в рощах золотых вовек не замолкали соловьи. Земля моя, я сын твоих берез, березки белые от бурья убьет, что вечно снилось родине моей березовые сны. Солдатом шел я по выгленной земле, пылали дымные закаты, с печалью нежной смотрят на меня, как руки матери моей. Земля моя, я сын твоих берез,
нас не друга вперед, что проща, проща золотых повек не замолкали соловьи. Земля моя, я сын твоих берез, березы белые от бурья уберег, что вечно снилось родине моей березовые сны. Когда уйду в края, откуда нет дорог, я сам навек России стану печалью нежною в руках своих берет, как руки матери моей. Земля моя, я сын твоих берет, я землю русскую от петруга вперед. Я отдал все, что в ночах золотых вовек не замолкали соловьи. О, вечно снились родине моей березовые сны. În scenă se invită Gabriel Nebunu, care va interpreta cântecul Mama. Yeah.
mare mele, și la rele și la bune. De ceartă pe cât se poate, oh, mai e că, dar de suflet mă te scoate. Dai greșit, ea te-a iertat-o, oh, mai e că, mă doare că te-a cercat, mă. На сцену приглашается Мария Аргир с песней «У деревни Крюково». Acel moment crucial în istoria Europei.
veterani și martori ale acelor evenimente rămân tot mai puțini. De aceea, acum, este de datoria noastră să ocrotim pacea, să nu permitem urii să-și facă loc printre noi și să nu dăm uitării trecutul nostru. Stimați spectatori, versuri vor recita elevii Liceului Teoretic Dimitrie Cantemir și Mihai Eminescu. Pe linia întâi, de pe drumurile astea, sunt fulgicători. Iată-te, întors acasă, la copii și la ochi. Cât ai fost pântit de moarte, sub pământul de rămas. Satul tău, rămas departe, tu nici când l-ai uitat. Câmpul, dornic de brăzdare, cerul parte e senin. Și căsuța de răzoare le-ai purtat până la Berlin. Zânioase le-ai purtat sub un top de foc dușman, cu credință de soldat și cu suflet de țăran. Iată-le-s aici de față, satul tău și țara ta. Îți cer dragostea de viață și puterea de a lupta. La tăi în bătătură te-ai întors de la război și ai găsit-o în rând de zbură, pâjolită de neplori. Arde, seceta în câmpie, vremea cheamă să rămâi, să ieși iar la datorie, ca pe linia întâi. Tot așa de neînvinsă, îți dă inima porunci și-a pornit cu mâna strânsă, ca pe armele de atunci. Tot așa de pe ogoare, vei culege în sfârșit biruința pentru care ai luptat și ai suferit. Давно закончилась война, давно с войны пришли солдаты, и на груди их ордена горят, как памятные даты. Тот же день и час, навстречу вы друзьям спешите, но с каждым годом меньше вас, и нас за это вы простите. Не сумели вас беречь, не залечили ваши раны, и вот на место этих встреч приходят внуки ветераны. Давно закончилась война, давно с войны пришли солдаты, и на груди их ордена горят, как памятные даты. Вам всем, кто вынес ту войну в тылу или на полях сражений, принес победную весну, поклон и память поколений. În cadrul programului de acțiuni culturale și de comemorare a pământenilor noștri căzuți pe câmpul de luptă, Primăria orașului Cahul a desfășurat în colaborare cu Direcția de Învățământ un concurs de eseu și de desen. Pentru a înmâna diplomele laureaților acestui concurs, invit în scenă primarul orașului Cahul, domnul Petru Burlacu. Diplomă, premiul întâi, se decernează Boicenco Ivan, gimnaziul Serghei Rahmaninov, în cadrul concursului de creație proprie, eseu, cu genericul Istoria unui erou, Arhiva familiei, consacrat aniversării a 69-a a victoriei asupra fascismului în cel de-al doilea război mondial. Diplomă, premiul 2, se decernează Odainic Anastasia, Liceul Teoretic Dimitrie Cantemir, în cadrul concursului de creație proprie, desen, cu genericul Ziua Biruinței,
consacrat aniversării a 69-a a victoriei asupra fascismului în cel de-al doilea război mondial. Diplomă, premiul 2, se decernează Butmalai Ecaterina, Liceul Teoretic Dmitrie Cantemir, în cadrul concursului de creație proprie, desen, cu genericul Ziua Biruinței, consacrat aniversării a 69-a a victoriei asupra fascismului în cel de-al doilea război mondial. Diplomă, premiul 1, se decernează Curtev Serghei, Liceul Teoretic Dmitrie Cantemir, în cadrul concursului de creație proprie, poezie, cu genericul Nimic nu-i uitat, nimic nu se uită, consacrat aniversării a 69-a a victoriei asupra fascismului în cel de-al doilea război mondial. Diplomă, premiul 2, se decernează Bânzar Ana, Liceul Teoretic Dmitrie Cantemir. Premiul 1, se decernează Nichiforova Aliona, Liceul Teoretic Dmitrie Cantemir. Premiul 1, se decernează Rusteva Iana, Liceul Teoretic Dmitrie Cantemir. Smasca Culen, să aducem mulțumiri tuturor participanților la acest festival și în cadrul sărbătorii de azi se înscrie anume aceste toate alezări. Deci pentru noi este important că și-au adus aportul și iscusința. Să le dorim mult succes, iar pentru toți participanții de astăzi, încă o dată cu această sărbătoare, sărbătoarea sufletului, sărbătoarea care este cea mai importantă pentru noi, cahulenii și cred că pentru toți moldovenii. Să ne fiți sănătoși, să participați activ și mai departe la aceste festivități. На сцену приглашается Анастасия Левченко. Сколько лет прошло после той войны, раны глубоки, боль так велика на полях. Войны где-то в тишине вдруг поднимут крик птицы белые и забыть мы все да никак нельзя от глубоких ран плачет мать земля над землей летят тучи
душе и боль. Спрячьте, люди, айсберг ледяной. Растопите в сердце белых птиц своих. Отпустите в небо, берег счастье на земле. Будет вечно. Гимназии Сергея Рахманинова, ученики Центра детского творчества «Миорица» и ученики лицея имени Дмитрия Кантемира. Elevii Школи de Arte Maria Cibotar și actorii Teatrului Bogdan Petricescu HD-ul. Și noi, prezentatorii, Olarescu Vladimir și Zgheria Maia. Vă mulțumim pentru atenție, stimați veterani, dragi caculeni și oaspeți ai orașului. Vă felicităm încă o dată cu ocazia sărbătorii de 9 mai și vă așteptăm seara la ora 18:00, tot aici, în Piața Horelor. Mulțumim vă pentru atenție!